I'd just like to introduce you to a few people that are going to give a testimony, and there's going to be a translation in Romania. I'd like to welcome up Costel, Arisia, and Arenia, and baby Constantine as well. If they'd like to come up to, they'd like to come up to the front and to tell their story. Good evening to everyone. My name is Costel. I came to London 2 years ago. Pentru o viață mai bună. For a better life. Și soția mea a rămas însărcinată. Nu aveam servici. Nu aveam nimic. Și nu puteam să mă descurc deloc. Am ajuns în Anglia pentru viața mai bună, dar a fost mult mai greu decât m-am așteptat. So I came to London 2 years ago and I came here for a better life. My wife got pregnant, but I didn't have any money, I didn't have any job. Și ne-am hotărât de comun acord ca să facem un avort, pentru că nu aveam cu ce să creștem copii. And we agreed to have an abortion because we couldn't afford to bring up another child. Și ne-am dus la o clinică și acolo am întâlnit niște oameni foarte deosebiți care se rugau împotriva avortului. So we went to the clinic and at the clinic we met a group of people praying against abortion. Și cineva, un băiat ne-a luat, care se ruga Ian, pe nume Ian, m-a luat și mi-a povestit să nu mă duc acolo că nu este bine ceea ce fac. One of the men praying there, Jan, told me that abortion was wrong and promised me help. And a doua zi ne-a chemat la un oficiu ca să vorbim despre treaba asta. Ne-am dus și acolo am întâlnit pe o scumpă doamnă, doamna Claire. The next day we went to an office, which is the Good Counsel Network, and there we met Mrs. Claire. Și doamna Claire ne-a ajutat și ne-a convins să nu facem așa ceva, fiindcă nu este foarte omenesc, nu este omenesc din punctul de vedere a tuturor. And Mrs. Claire helped us and offered us financial help and told us that abortion was wrong. Datorită lui doamna Claire, suntem astăzi fericiți, avem un copil deosebit și în ziua astăzi suntem ceea ce suntem datorită lui doamna Claire, care ne-a ajutat cu acest copil și ne-a făcut o viață mult mai frumoasă. Thanks to Mrs. Claire and all the people who helped us, we have a better life today and we are very happy with our son. Și datorită la acest bebe, viața noastră este mult mai ușoară și mult mai bine, mult mai fericiți suntem. Our life is much better today thanks to this baby and to all the people who helped us. Ne-a ajutat cu bani. They helped us financially. Bani și m-a ajutat cu servici. Acum am un servici foarte stabil și mă bucur pentru asta. Helped me to get a better job and Yeah, she says that she's very happy as well. Avem un copil, datorită ei am botezat, am încreștinat un copil, datorită ei suntem aici prezenți. Thanks to Mrs. Claire, we managed to get married, to baptize the baby and to be here today.